Peste 60 de milioane de lei vor fi alocate de guvern pentru acordarea indemnizațiilor unice în sume de 16.000 de lei pentru angajații din sectorul bugetar care au contractat infecția COVID-19 în timpul exercitării atribuțiilor de serviciu, potrivit unui proiect de hotărâre al guvernului. Este vorba despre 3.750 de persoane angajate în cadrul instituțiilor de stat, în sectorul medical, în poliție, autoritățile publice locale care s-au infectat cu acest virus. Potrivit datelor prezentate de Ministerul Finanțelor, circa 20 de milioane de lei vor fi repartizați angajaților din sistemul de sănătate, iar alte circa 8 milioane de lei vor primi angajații Ministerului Afacerilor Interne. Banii vor fi alocați din Fondul de Rezervă și Fondul de Intervenție pentru anul 2020.